M-ai chemat, iubi? S-a întâmplat ceva? Da. Stai jos că vreau să discutăm. Ți-ai găsit pe altcineva? Bobașa, nu fi idiot de la începutul discuției. Ia zi. Cum ți se pare că merge relația noastră în ultima vreme? Vrei să fiu sincer? Nu vreau să mă minți, ca să mă apuce crizele! Merge nașpa, foarte nașpa. Și știi de ce? Tocmai din cauza crizelor tale, pe care le faci din ce în ce mai des. Ți-am spus că ideea cu mutatul aici a fost o idee proastă. Când stăteam la mine în vilă, ne înțelegeam foarte bine. Corect. La concluzia asta am ajuns și eu. Super, deci pot să mă duc să-mi fac bagajele? Nu încă. Mai întâi trebuie să fac pe Afrodita să elibereze de dormitorul. Da, nu-i nevoie, că eu pot să dorm oriunde. Știi că nu sunt pretențios. Da, eu sunt și vreau să dormim acolo. Să dormim? Mă rog, n-o să dormim. Vreau să reînviem templul sexului, ca așa o să ne reînviem și relația. Da, dar nu se poate. Pentru că Afrodita are contractul beton și nu putem să o scoatem de acolo. Dar cine a zis că o scoatem? Se scoate singură. Ha, mamă! Asta după ce că e isterică, mai e și nebună. Tu glumești, nu? Nu, dragă, o să plece singură. Din cauza ta? Nu. Din cauza cui s-ar aștepta mai puțin? Pupăză și mârlan ori să facă să plece. Nebune, e puțin zis. Ce mă fac? Stai, mă, aici! Nu mișca! Ce faci, mă? Eu mă uitam la... Știu unde, că mi-a iritat cu privirea. Din cauza ta o să mi se umfle, asta vrei? Se poate mai mult de atât? Mă! De fapt, mă uitam la tehnica de punere a cătușelor, dragă. Păi tu ar fi trebuit să-i le pui pentru că ești bărbat. Ești? Am zis că trebuie să-ți savurezi victoria, că e misiunea ta. Eu am venit aici ca să... Ca să bălești în decolteul meu, văd! Hai, încarcă-l că eu trebuie să mă duc la șeful să-i duc captura. Hai! Tăgiți degeaba, fraierul, în câteva zile o să fiu liber. Aha. Cu probele astea la dosar mă cam îndoiesc. Probele astea o dispară mai repede decât te aștepți. În ce bani crezi că își trag vile șefii tăi eroinul? Cum să-i dăm drumul, bre, șefule? Așa trebuie, dar numai dacă e captura mică. Bine, dar ce însemnează captura mică? Sub 2 kg. Bun, și noi cu ce ne alegem? Au grijă, băieții, că o mână spală pe alta. Nu datorită nouă dormi liniștiți noaptea. Dacă nu le puneam eu om de pază la baltă, le furau țiganii tot peștele. Ha, păi în cazul ăsta ar trebui să vorbiți cu ei, bre, să ne scoată pe noi câștigători. Păi cum, Chiorete, dacă nu-mi prinde nimic? Păi să ai grijă să prindem, să întocnească și ei un scafandru dintr-o la care să ne bage și nouă peștele în ac. Sau măcar să ne dea nouă peștele, că un scafandru dintr-o ăsta o aduce mai tare de la trupele speciale, nu? Chiorete, tu ești normal, mă, băiatule? Nu, bre, șef, eu sunt dintr-o la paranormal. Bună ziua cu domn comisar Șervărog. Cum e în delegație? Ok, revin eu, mulțumesc. Unde naiba țin eu astea până atunci? Ocupat! Da, șeful, fără discuții, vreau, dar cu mor doi mai tale, cum e? Să trăiți! Păi mi se pare mie sau vă astăzi sau mai înflațățele? Eu stai vreau să-ți iau pulsul. Datorită mie. Auzi, Solomone, poți să vii un pic, te rog? Mă cheamă să mulțumesc. Ia auzi. Bă, dacă s-a cuplat idiotul de Solomon cu asta, eu mă sinucid. Auzi, mătule, zici ceva despre captură? Nu, dragă, n-am zis că e misiunea ta. Te las pe tine să savurezi momentul. Mersi frumos. Haideți, vreau ușor la cabinet să nu vă curgă sânge de nas. Știam eu că ești băiat bun, mă, Solomoane, mă. Auzi, fii atent că nici eu nu o să le zic nimic până când nu se întoarce domn comisar șef, știi că e plecat în delegație. Și atunci când vine vreau să fac anunțul într-un cadru festiv. Bă, să nu sufim în nicio vorbă. Ok, bine, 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 bine. Ce-ai, mă? Încerc să-i mai măresc puțin. Dar nu știu de ce nu mai merge.
Știi ce? Vreți să vă filmați când... ai naibii perverși? Nu, mă, vreau să o filmez doar pe aia, fără să știe. O face și singură? Naibii perversă? Nu, nu mai înțeles. Vreau să o filmez ca să-i dovedesc cât de fiară este. Că sigur îi face praf pe amărâții aia trei. Trei? O face cu trei și tu filmezi? Naibii pervers! Fata, nimeni nu face nimic cu nimeni, ce înțelegi tu? Tu te gândești doar la sex? E, dar la cine mă vrei să mă gândesc dacă l-a făcut-o de... alaltă ieri. Ema, amărâții aia trei sunt Chiorete, Pupăză și cu Mărlanu. Și o filmez pe ea când îi convinge să o dea afară pe Afrodita din dormitor. Și știi cum o să o facă? Exact! Bine, mă, ia-o, dai grijă de ea, că dacă îi faci ceva... Okay, și fii atent că vreau să văd și eu caseta, da? Doamne, doamne, dacă îi reușește chestia asta, nu știu ce fac de bucurie. Cred că îl violez pe Van Damme, da. Știi, n-am făcut-o de alaltă ieri. Dacă ne-ai chemat să plătim chirielul Gogașe, să știi că... Pupăză, calmează-te, că nu pentru chirie v-am chemat. De ce vrei să-i mai plătim? Nimic. Nu vrei să-i mai plătim nici ratele? Super! V-aș certa și-l pedepsești, nu? Foarte bine! Bravo! Ia atitudine! Că trebuie să fie cineva în familie care să aibă mână de fier! Dacă nu te oprești din turuit, o să-ți arăt eu mâna asta de fier! M-am oprit! Dragi băieți, v-am chemat aici ca să vă fac o surpriză. Ceva cu mâna aia de fier? Nu! Cu ochiul ăla de sticlă! Închide-ți ochii! Nu acum, flatule! Că am ajuns, bunicule! Am ajuns în Germania, scoală! Închide ochii! Incantatio hypnotisarium, vivendi modus, ascendere setare. Al dracu vrăjitor chiar se pricepe și n-a făcut două facultăți ca mine. Mă rog, așadar, băieți, de acum înainte eu voi fi stăpâna creierelor voastre. Ordinele mele vor fi literă de lege pentru voi. Ascultați-mă cu atenție. Vă voi spune un cuvânt, voi îl memorați și de fiecare dată când îl auziți, vă veți duce în dormitorul Afroditei și veți dormi acolo. După ce rostesc cuvântul, vă treziți și uitați tot ce s-a întâmplat aici. Ați înțeles? Cuvântul este... Băgă-mi aș picioarele! Nu ăsta era cuvântul? Băgă-mi aș picioarele! Am plecat, stăpână! Bine, măcar că își fac treaba. Aici. Am venit să ne culcăm. Bă, voi sunteți idioți? Gogoașă, ce înseamnă asta? O sun pe Teo acum. N-ai decât. Ea ne-a trimis. Bă, asta e o farsă? Vreți să mă dați la funny movie? Păi atunci dormiți voi aici, mă, că eu mă duc la voi în dormitor. Na, țeapă! Gogoașa? De unde? Știi tu unde e? Da, e în vilă, s-a dus să filmeze cum o facă ea pe Afrodita să se care. Când vine să-mi arate caseta. Doamne, dacă îți reușește planul, nu știu ce fac de bucurie. Cred că mă îmbăt. Să-mi fac curat să-l violez pe Van Damme. Păi nu tu i-ai trimis? Eu?
Ai nebunit? Gogoașa al tău a zis. A glumit, mă. Hai, treci acasă și terminați cu goangele. Au scoate și păștia dacă tot. A, da? Hai, mă, ieșiți și voi. Hai, lăsați-o să dormă pe Afrodita, obsedaților, hai. Afrodita. Da, hai, Mărlane, mișcă, hai odată, hai, ieșiți, hai. Da, la revedere, na. Hai, Mărlane, hai. Fitea filmare a naibii. Dacă te prindea că... inconștientule, mergi. Ce dragi bălțați că am eu bârlogul vrăjitoarii. Eu mai vreau. Ba, eu mai vreau. Băieți, am uitat ceva. Ha! Acțiune! Ce acțiune? Acțiune! Acțiune, am înțeles, dar la ce faci referință? Da, băgă-mi iași picioarele. Am plecat, stăpână. Corect. Asta era comanda. Să-mi anotez naibii, să nu mai uiți. Bă, voi ați băut ceva? Ce căutați, mă, aici? Am venit să ne culcăm. Bă, voi sunteți idioți? Gogoașă, ce înseamnă asta? O sun pe Teo acum. N-ai decât. Ea ne-a trimis. Bă, asta e o farsă? A, vreți să mă dați la Funny Movie? Păi atunci dormiți voi aici, mă, că eu mă duc la voi în dormitor. Na, țeapă! Aoleu, nu vine să cred. Am scăpat de vrăjitoare. Incantatio hypnotisarium. Ascendere setare. Al dracu, vrăjitor, chiar se pricepe. Și n-a făcut două facultăți ca mine. Mă rog, băieți, de acum înainte, eu voi fi stăpâna creierelor voastre. Ordinele mele vor fi literă de lege pentru voi. Ascultați-mă cu atenție. Eu vă voi spune un cuvânt, voi îl memorați. Și de fiecare dată când îl auziți, vă veți duce în dormitorul Afroditei și veți dormi acolo. I-a hipnotizat nemernica. De ce nu l-ar hipnotiza și pe al meu? O omor! Doamne, aș putea să-l hipnotizez eu singurică! Incantatio hipnotizarium. Ascendere setare. Ah, firara dracu! Gogoașă, treci imediat încoace. Numai nu mi-ai stricat-o, vino acum, hai. N-am găsit nimic, bre, șefule. Cum n-ai găsit, mă? Șeful a încătat pădărând peste tot. Hai căuta pe naiba, martalogule. Du-te și mai caută odată. Dar mai spune-ți-mi, bre, și mie odată cum arată. Uite, mă, sunt două punguțe. Cam așa, mă. Cam așa. Una e cu bomeană pentru răpitori, alta cu viermuș pentru baboi. Acu așa, băga-mi-ași picioarele. Am plecat, stăpâne. Nu, mă, că s-ai dus rău de tot. Prin himnoză? Dă-te, mă, de aici. Gogoașa, tu ești idiot. Nu eu, Mărlanu, dar de ce întrebi? Bă, tu nici măcar nu știi ce ai filmat. Uită-te aici. Incantatio hypnotisarium. Ascendere setare. Wow. Chiar așa? Wow. Tu-ți dai seama ce pot să fac eu cu Van Damme dacă aflu incantația? Wow! Da, eu cu Teo, mielul și că o fac. Ei, și ziceai că nu sunteți perverși. Au, nu mai da fața că doare. Ei, doare.
Fii atent aici, foița aia din mâna ei trebuie să mi-o aduci neapărat. Că nu se înțeleg toate cuvintele, că fâșie banda. Uite. Cuvântul este... Băgam iași picioarele! Am plecat, stăpână. Stăpână? Păi ești nebun? N-aș avea și autoritatea asta cu Van Damme. Gogoașă! Faci rău că intri în jocul țăranoiului. Tu ai contract cu mine și ești obligat să-mi asiguri tot confortul. Da, ce ți-a făcut pițifel, Nico? Verifică arcurile patului în calitate de proprietar. Tomna ca să-ți asigure ție confortul. Nu mă? Gogoașă! Dacă nu-l dai afară pe ăsta în două secunde, ne vedem la tribunal. Hai mă! Nu merg nicării, gogoșarule. Eu am primit ordin și comandă să-și ia daci. Deci nu mă mișc daci. Aha, deci recunoști. Ai auzit? Ești martor. A recunoscut că l-a trimis Mateescu. Ai spune și de ce dacă ai tupeu. Hai spune, de ce te-a trimis? Ca să-i aduc ceva. Nu-i treaba măgarului de unde bea oile. Nu spui de ce, na. Nu? Bine, dar în curând o să cam fie și treaba domnului comisar șef. Să crezi tu, trânsul să bagă numai la capturi Marco Toroanțo. Nu se încurcă cu plevușca. Te rog eu, doamne, fii bun cu mine. Că dacă reușesc să găsesc biletul și o hipnotizez, scap și de crizele de isterie și de bătaie. Lași tu în suferință oița de-a ta. Mă rog, un purceluș de-al tău, că nu mai sunt la fel de suplu ca în tinerețe. Și nici la fel de creț. Te rog. E bine. Mersi, doamne. Incantatio, hipnotisarium vivendi. L-ai găsit? Oh, tu erai. Da. Ia și notează-ți incantațiile. Păi sunt mai multe? Da, sunt două. Că e și incantația de scoatere de sub hipnoză. Dar vezi să nu răsufle ceva căs de la mine, că... Păi tu-ți bagi joc de mine, mă, idiotule? Ce vrei să scriu? Că e flash, că nu se înțelege nimic. Păi ce să fac? Am crezut că ești eu și l-am băgat în gură. Să vezi unde ți-l bag eu dacă nu afli cuvintele până diseară, scârbosule. Păi și de unde să le aflu? De la găcică ta. Da, dar nu pot să o întreb. Eu pot, dar s-ar putea să-i spun că ai umblat în poșetă. Nu. Vezi că ne înțelegem. Dar se mai citește ceva. Vivendi modus. No, că dacă nu aflu, nebunesc. Solomane! La ordin, scrufulos. Băi, Solomon, băi, Solomonica, bă. Băi, eu am impresia că tu mi-ai ascuns mie ceva, mă. Eu? Ce să vă ascund, șeful? Ceva în legătură cu Afrodita. Aha, te-am prins! Șeful, jur că nu vă ascund nimic, dar m-a rugat să o las pe ea să vă anunțe. Ha! Adică voi doi sunteți... Autorii arestării lui Sevastopol. Două pungi de heroină avea la el. Ha! Și mie nu mi-a zis nimic! Vrea să-și aroge singură toate meritele! Ei! Cerete! Vino imediat la secție! Lasă-le dracului de momeli! Hai! Solomone, liber! Am înțeles. Haide, mă! Pupăză, tot nu-ți merge la valiera! 2-10, 2-10! Nu merge! Băga mi-aș picioarele... Pupăză, ce faci, mă, unde pleci? Stai, mă, că se rezolvă! Bă, ești nebun? Stai unde pleci! Ce faci, mă, acasă? Până trebuie să fii la... La Afrodita. La ea mă duc. Păi dacă-i pașa...
Nu știu, șeful, nimic, vă jur, dar îmi trebuia să depui drogurile la judiciar ca probe? Ba da, îți dai seama ce ne pregătește dacă nu le-a depus? A unde tragi, Damnea, să le fie ascuns, bre, că doar nu acasă. Corect, la voi! Chiorete, fugi repede și caută-le și musai să le găsești până vine șeful din delegație, că altfel ne ia asta tot caimacul. Și momelecile? Băga-mi aș picioarele în ele de momeli! Am plecat, stăpâne. Pă să-l pun să-mi zică mai des, stăpâne, îmi place cum sună. Stăpâne! Băi, și snaibi afară, gata, hai! Terminați cu glumele astea proaste! Permite-ți, matracucă! Ah, deci e opera ta! Ei convins până la urmă! Bine! Vreți în tabără? Gogoșică, pregătește-te să ne vedem la tribunal! Mă găsești la hotel! Dar de fapt nu, la mușchiulică! Bă, ține nebunița aia chiar să duce! Să fie sănătoasă! Păi eu lăsam să ducă la ala, hai după ea! Du-te, eu am ordin să rămân aici! Deja simt fiorul templului sexului. Erotic, nu glumă? Lasă-le, naibii, că despachetăm mai târziu. Păi și de ce nu vezi că se duce la mușchiulică, idiotule? Cu mine vorbești? Da, cu tine. Păi eu ți-am zis, mă! Tu, băga-mi-ești picioarele! Am venit să dormim. Bă, voi sunteți idioți? Vedeți voi vreo Afrodita aici? Dar ce treabă avem noi cu Afrodita? Noi am primit ordin să dormim în dormitorul ei, nu cu ea. Da. La asta nu m-am gândit. Cocoșa, dă-mi poșeta. Da. Hai, dragă, dă-mi eu, n-ai auzit odată. Poftim. Și ieși puțin afară, hai. Hai, ieși odată, ieși! Ieși! Încantațile! Cine mi-a umblat? Băga-mi-aș picioarele! Tu! Tu mi-ai umblat în poșetă, mă, garle? Zi! Tu mi-ai umblat? Păi ești nebun, eu în câteva minute trebuie să intru în emisie. Și uite, bă. Trăiți? Le-ai găsit? Ce, șeful, momele sau drogurile? Drogurile, idiotule! Nu-ți? Băga-mi-ași picioarele! Stăpâne. Stai, naibii, aici, că mă duc eu, că-mi pun o bază în tine. Da, stăpâne. Da, domn comisar, șef, sunt la mine. Dar veniți repede, că ea le caută de două zile. Bă, măcar închide gura, că mi l-ai făcut flașcă. Animalule. Deschide, că te cârmai rău, să știi! Să știi că e mama pus! A vrut să-l hipnotizeze pe Van Damme! M-a și amenințat! Oh, omor! Să știi că nu e ideea de... Dar de unde știa de hipnoză? Și de bilețel? Te va mânești că ai tras cu ochiul când... Mi-ai încălcat interdicția? Nu știu! Te omor! Incantatio hipnotizarium! Ascendere setare! Dar se mai citește ceva!
Vivendi modus. Incantatio hypnotizarum, vivendi modus, ascendere setare. Mersi, doamne. S-a întors foaia, doamnă. Dacă mă încolo, eu sunt stăpânul creierului tău. Așadar, ordinele mele vor fi litere de lege pentru tine, da? Ascultarea la mine. Eu voi rosti un cuvânt, tu îl vei memora și ori de câte ori îl vei auzi, vei deveni mielușică. Cuvântul este... Alo? Nu ăsta era cuvântul! Meee! Fire să fie! Băgame și picioarele! Meee! Da, doamna, executăm ordinul. Dacă am zis că le caut numai eu asta, nu înseamnă că nu poți să-mi dai și tu o mână de ajutor, băi, Chiorete! Stai acolo! Bă, n-auzi? Hai, șeful! Uite-a! Ia uitați-i șeful, ce vă ziceam? Ce căutați, mă? Trăiți, căutam juvenicele de pescuit, șeful, că ne-am înscris la concursul de săptămâna viitoare, vrem să reprezentăm secția și Chiorete mi-a zis că-s pe undeva pe aici, nu-i așa, mă? Exact! Juvenicele astea? Acile erou, alege să ar praful de ele, de fapt praful și e ce să... Nașpa, băieți! Pentru încercarea de acoperire a infractorului prin pierderea dovezilor, aveți penalizare 50% din leafă pe 3 luni. Șeful, dar noi n-am vrut decât... Cura! Marș la secție și completați ordinele de poprire. Mă gămești picioarele! Am înțeles, stăpâne. Ce faci, Chiorete? Ne socotești ordinul? Atunci ai 100%! Chiorete, tu ai nebunit, mă? Mișcă la secție, n-auzi? Nu poți să mă mișc, dar cine că am primit ordin să rămâi pe pat? Ia auzi! Păi atunci ai 100% pe jumătate de an. Dar ce zic eu pe jumătate de an? Pe tot anul! Băi, ești nebun? Să știi că rămân și eu aici, bă. Păi dacă află nevastă mea că vin fără jumătate de leafă luna asta, păprești dorm. Stau mai bine aici, pe Afrodita, cu Chiorete. Și cu mine. Păi atunci să rămân și eu, că unde sunt trei, al patrulea nimeni nu se mai simte. Ce înseamnă asta, bă? Bă, măi, vă bate joc de mine? Nu, bubăză. Șeful a ordonat să-ți spunem câte anomalii avem, ca să nu mai ai motiv să pleci din emisie. Păi de unde avem noi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, da, sunt toate. De unde avem mai 7 la valiere, că avem doar una? Am cumpărat, pubăză. Păi atunci înseamnă că nu mai e așa criză dacă ați avut buget de investiții. Nu am avut, pubăză. Păi și atunci cu ce ați cumpărat? Cu banii opriți din leafa ta. Penalizare că ai părăsit emisia. Că păganești picioarele! Ce-ați făcut, mă? Ce am zis eu, pupăză, să facă? Trebuia să ne asigurăm cumva că rămâi la emisie. Că amenzi nu mai avem din ce să-ți luăm. Mă rog, n-o să dormim. Că vreau să... reînviem templul sexului. Oh, cine sunt turiștii care trec prin spate? Cine sunt turiști tu? Vreau să dorm și acolo. Crazy Frog, la noi în platou. Ce frumos! Ah.
Ema, amărâția aia trei sunt Chiorete, Pupăză și cu Mârlanu. Și eu o filmez pe ea când îi convinge să o dea afară. Am zis bine, da. De ce m-am oprit? Când îi convinge. Da. Ema, amărâția aia trei sunt Chiorete, Pupăză și cu Mârlanu. Și eu o filmez pe ea când îi... Ești ok? Nu, dar trebuie să merg eu. Hai. Nu, că e anormal ce fac. Permiteți, matracul. Deci e opera ta. E-i convins până la urmă. Bine. Ce-am mai făcut? Nu, că n-am fost atentă la ei. A, deci n-am făcut eu, e clar. Deci n-am făcut eu, m-am liniștit. Păi și atunci cu ce ați cumpărat? Cu banii popriți din leafa ta. Penalizare că ai părăsit emisia. Ah, păgamiești picioarele să-mi... Înapoi, mi-au dat drumul.